Bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție de Timp pentru Suflet. Este din nou miercuri și 20. Am furat un pic startul pentru că au fost niște probleme tehnice, dar nu este problemă. Am mâncat acel 15 minutul, sau cum e, sfertul academic. Sfertul academic, da. Exact. În seara aceasta, din nou, avem alături de noi pe Mihaela Nică. Bună, Mihaela, bine ai revenit alături de noi. Mulțumesc că ai acceptat din nou invitația mea. Bună, Marina, mulțumesc și eu. Mulțumesc pentru invitație și salut și eu pe această cale pe toți cei care și-au făcut timp să urmărească această emisiune. Sau o vor urmări ulterior, că din fericire va rămâne pe net și o poate vedea oricine, oricând. Am spus că vorbim în seara aceasta din nou despre feminitate, pentru că nouă ne place, da? Da, și știu că tu ai experiență în acest domeniu. Tu ești și instructor de Theta Healing, da? Și simt să fiu, ești una dintre cele mai feminine persoane pe care le cunosc. Mulțumesc! Și ți-am spus că noi am vorbit și în privat, mai pe cine să invit pentru emisiunea asta și m-am trezit cu tine în minte, am zis, ok, bine, da, am fost pe Mihaela. A fost plăcut, surprinsă, îți mulțumesc tare mult pentru apreciere. Cu mult drag, mulțumesc și eu. Hai să începem, să vedem. Eu să știi că mi-am notat niște întrebări și de pe la alte persoane pentru că au fost așa încântate de subiect și să sperăm că avem suficient timp să discutăm în seara asta. Mai întâi, spune-mi ce sfaturi ai în primul rând pentru femei, nu știu, să... Nu, stai așa, că asta să fie mai încolo. Deja este prea aprofundat. Când a uitat, de fapt, femeia să fie femeie? Pentru că, ai văzut și tu, acum noi femeile tindem mai mult să facem și foarte multe lucruri pe care le fac bărbații. Cum afectează asta, când ne ajută, da? Pentru că, la un moment dat, ne și ajută energia asta masculină să intrăm acolo în ea. Așa este, așa este. Mai întâi să explic puțin ce înseamnă această energie feminină și, sincer să fiu, eu asociez energia feminină cu energia masculină. Pentru mine, energia feminină și energia masculină sunt ca lumina și întunericul. Și cum ziua este lumină și noaptea este întuneric, totuși există întotdeauna un pic de lumină în întuneric și invers. De exemplu, noaptea avem luna și stelele, da? Și deși lumina și întunericul, deși sunt contrare, ele totuși nu sunt separate, ci sunt interconectate. În taoism, de exemplu, lumina și întunericul au denumiri specifice. Întunericul este yin și lumina este yang. Și desigur știm cu toții acel simbol, da? De cerc și yin și yang. În fiecare aspect, fiecare parte, fiecare energie are un aspect din celălalt. Și exact așa este și energia feminină și masculină într-un dans continuu, așa. Fiecare femeie are, deci, o energie preponderent feminină, dar are și aspecte masculine. Și fiecare bărbat are o energie preponderent masculină, dar și aspecte feminine. Specialiștii spun undeva că ar fi o proporție așa, să zicem, ideală, ceva la modul pentru femei 75% energie feminină și 25% energie masculină, iar la bărbați invers. Mm-hmm. Asta nu știam. Cum arată, cum se comportă o femeie în energie feminină, da? Din punctul meu de vedere, cu cât suntem mai aproape de acea proporție ideală, da, de 75-25, femeia feminină este femeia aceea magnetică. Da? Dacă o vezi pe stradă, nu te poți abține, întorci capul după ea. Și nu este vorba de femeie. Da, nu este vorba de cum este și bărbații și femeile, da? Adică să fim... Nu este vorba de cum este îmbrăcată, ce înălțime are, ce vârstă, ce greutate.
este vorba de ceea ce radiază ea, da? O femeie feminină, prin toți porii ei, prin ceea ce este, emană feminitate. O astfel de femeie este conectată cu intuiția ei, cu inima ei, cu sufletul ei. Este o femeie care se bucură de viață și care vibrează pe frecvența iubirii. Acum, Marina, dacă tot ai vorbit așa frumos despre mine și spui că îți inspir feminitate, poate povestesc un pic așa cu un exemplu personal. Adică eu sunt o persoană, da? Eu sunt o persoană echilibrată și să zicem că am fost înzestrată cu aceste calități feminine. Genul acela, și când eram mică, eram genul acela de fată să nu atingi nici cu o floare, știi? Expresia. Și vreau să spun că a fost o perioadă în viața mea, undeva cred că după ce am terminat facultatea și m-am angajat, m-am trezit așa la un moment dat că nu mai știam cine sunt. Deci parcă mi pierdusem busola interioară și nu mai eram așa amorțită, nu mai știam ce vreau, nu mai eram conectată cu mine. Parcă eram, știi, pe pilot automat, într-o alergătură așa de la serviciu acasă, prins așa în vâltoarea vieții. Și ceea ce am făcut eu a fost, nu știu, am plecat să mă caut cumva. Pe mine cea echilibrată, cea feminină. Și primul lucru pe care l-am făcut a fost să îmi fac timp pentru mine. Mi-am acordat timp. Și este foarte important să știi să ne acordăm acest timp, să avem un timp cu noi în care să ne cunoaștem, să ne conectăm cu noi, să știm ce simțim, care sunt dorințele, care sunt nevoile noastre, să ne acceptăm defectele la fel de ușor ca și calitățile, dacă se poate, da? Și să mergem. De fapt, noi plecați în căutarea asta, te întorci către tine. Exact, exact. Și să ne și asumăm că poate la un moment dat nu ne place cum arată viața noastră, da? Dar viața noastră este suma, este un rezultat al alegerilor pe care le-am făcut de-a lungul timpului. Și e important să ieșim din zona aceea de confort în care facem cam aceleași activități, simțim cam aceleași emoții, da? Și trăim în acele credințe, programe pe care, nu știu, le-am preluat din familie, societate, poate din conștientul colectiv sau viețe anterioare, da, pentru cine crede. Și ce am făcut a fost să mă conectez cu mine, cu latura aceea sălbatică, ca să zicem așa, pe care toate femeile o au, și să simt din nou senzația aceea, să mă simt liberă, să fiu conectată cu creativitatea mea și să știu că pot face ce-mi doresc, să fiu ceea ce-mi doresc. Pentru mine. Dar cum ai reușit, Mihaela, să te întorci către tine? Pentru că ai văzut și tu, noi tindem, mai ales la începuturile noastre, pe acest drum, să zic, tindem să îi scoatem vinovați pe ceilalți pentru nemulțumirile noastre, pentru ce ni se întâmplă, pentru situațiile din viața noastră, da? Întotdeauna ceilalți sunt de vină, nu noi. Cum ai reușit tu să te întorci către tine și să îți dai seama, să realizezi că schimbarea începe cu tine? Așa este. A fost un proces, să știi. Cred că m-a ajutat și faptul că am lucrat într-un domeniu unde mai făceam un curs. Era mereu în conexiune așa cu dezvoltarea personală și eu recomand să mergem fiecare către dezvoltare personală, către vindecarea rănilor și majoritatea rănilor profunde sunt în copilărie. Theta healing-ul, așa cum știi, este o tehnică absolut minunată care ne ajută foarte mult pe această direcție de vindecare. Reușim să identificăm acele convingeri, acele programe care ne limitează, să le înlocuim cu altele care ne sunt benefice, adică să nu mai ajungem să ne autosabotăm. Și sigur, cred că este importantă și iertarea. În primul rând, cu iertare, să plece de la noi, adică să ne iertăm pe noi,
și poate mai sunt persoane, situații unde este nevoie să iertăm, poate sunt anumite experiențe prin care trecem și e important să învățăm acele lecții din ele. De ce? Ca apoi să nu le repetăm. Până nu învățăm lecția, cumva se repetă cu alți oameni, alte conjuncturi, dar până nu integrăm același lecția. Exact. Același tip. Exact, da. Și m-ai întrebat tu ce se întâmplă, de exemplu, când o femeie este mai mult în energie masculină, da? Și să luăm două parte. Să spunem că vorbim inițial despre o femeie care are familie, da, copii, soț. O femeie care este mai mult în energie masculină va fi foarte mult în control și își va și asuma foarte multe responsabilități. Ea va fi la cumpărături, ea cu temele copiilor, ea să facă curat, să gătească. La un moment dat, toate acestea o să o epuizeze, o să ajungă la o oboseală cronică, o să fie nemulțumită, frustrată, eventual se simte și că nu este apreciată. Uite câte eforturi fac și parcă tot nu mă apreciază ceilalți, cei dragi, da? Exact. Așa se întâmplă, da, de obicei. Dacă scuze-mă că te întrerup, dar femeia își asumă singură este oarecum obligată din cauza faptului că poate partenerul de viață este prea mult în feminin. Eu am întâlnit și astfel de cazuri. Da, înțeleg ce spui și știu că este așa, dar așa cum am spus, este un dans și partenerul tot timpul ne va oglindi. Și de obicei, aceste femei uită, cum ai spus tu, să fie femei, adică nu mai acceptă ajutorul. Bărbații, în general, sunt generoși și dacă, de exemplu, o femeie are foarte multe responsabilități, sunt sigură că partenerul ei ar putea să o ajute și uneori poate să și oferă. Dar cumva ea este în control, vrea să știe cine, ce face, de ce și intră în energia aceasta masculină. Energia feminină este o energie mai suavă. O femeie în energie feminină este o femeie care se abandonează, care dăruiește, nu este în control. Asta este mai mult specific energiei masculine, să fie de acțiune, să fie în control. Și exact cum ai spus, acum am luat exemplu, să zicem, unei femei care are familie, dar dacă luăm și celălalt exemplu, dacă o femeie este singură și este în energie masculină, de obicei va fi acea femeie care are un job de conducere, da, în care este, are foarte multe responsabilități acolo și eventual nici nu își găsește foarte ușor un partener. Se plânge că atrage parteneri cu calități mai mult feminine, da? Și că cei care sunt mai masculini cumva nu se înțeleg. Și eu tot timpul... Da, le... dar nu are cum un bărbat să și să fie atras de un alt bărbat până la urmă. Despre asta da. Da, despre asta este vorba și e mult până conștientizează și își dau seama că în momentul în care ele reușesc să se echilibreze, atunci apare și acel partener potrivit, da, care are cât mai aproape de idealul acela. Adică este... Și uite, acum îmi vine un exemplu, nu știu, poate o fată s-a născut între mai mulți frați și poate că acolo să se fi dezvoltat și energia masculină mai mult. Să zicem așa ca exemplu. Tu spuneai de Theta Healing și noi cunoaștem foarte bine această tehnică. Știu că putem să instalăm acest sentiment de a fi feminină, da? Pentru că cu Theta Healing asta facem. Ștergem acele programe, cum ai spus și tu, care nu ne mai folosesc și aducem exact ca la un computer, aducem și instalăm programe noi, da? Spune-ne da, tu da, despre da. Este foarte frumos și, într-adevăr, prin tehnica Theta Healing putem face acest lucru. Putem instala sentimente și acesta de feminitate este un exemplu extraordinar de bun, pentru că o femeie poate a uitat
cum să se comporte, cum să fie în această energie, ce înseamnă această energie. Și la fel, exact. Și sentimentul, să zicem, de bucurie sau de iubire. Pentru că sunt persoane care, de exemplu, în copilărie, poate au fost tensiune acolo, a fost o familie dezorganizată și nu s-au conectat foarte mult cu sentimentul acesta de bucurie. Și atunci, prin Theta Healing, noi putem instala aceste sentimente exact cum instalăm și înlocuim convingerile limitative care nu ne mai ajută. Și uite, mi-a mai venit acum un exemplu vis-a-vis de credințe. Poate că noi am văzut-o, nu știu, pe bunica noastră care gătea, avea grijă de copii și avem modelul ei de mamă, de bunică în minte, da? Și în momentul în care... De femeie. Poftim? Da. Să zic de femeie. Da, ca să noi zic avem așa. O anumită concepție. Cum ar trebui să arate, ce ar trebui să facă o femeie, o mamă. Și având acest model în minte, în subconștientul nostru, în momentul în care, deși realizăm că trebuie să ne ocupăm și de noi, da? Și noi sunt importante, și noi suntem importante și nevoile noastre sunt importante, o să apară un sentiment de vinovăție. Da? Pentru că va exista un conflict interior între ceea ce ne dorim noi cu adevărat și ceea ce este în structurile noastre, în subconștientul nostru, ca model. Și de aici poate să apară un disconfort, o nemulțumire, o frustrare și nu înțelegem ce este cu noi. Vrem să ne facem timp, dar în momentul în care ne facem timp, începem să ne simțim vinovate. Că poate nu suntem mame bune sau poate nu suntem femei așa sau nu ne comportăm cum ar trebui să ne comportăm. Mm-hmm. Și uite că mie îmi place foarte tare asta, când îți dezvolți ca femeie energia feminină, da, când ți-o trezești din ce în ce mai mult, ca să spun așa, trezești și abundența. Așa este. Pe cum vine asta? Pentru că este o strânsă legătură între energia feminină, energia sexuală și energia creativă, energia aceasta creativă care ne susține și pe care noi femeile o avem din abundență, doar că uneori chakra a doua este blocată de rușine, de frici, de acele convingeri, poate din religie, poate din familie, din societate, și în momentul în care noi lucrăm vis-a-vis de aceste frici, aceste rușini sau ce mai avem noi, ce ne blochează, o să vedeți cum femeile înfloresc așa, pur și simplu se deschid și cred că este ceva benefic pentru toți din jurul, în primul rând pentru femeia respectivă, apoi pentru partenerul ei, da? Și relația intimă este altfel. O femeie în energie feminină va fi mereu dorită de partenerul ei, da? Și cumva se reaprinde. Nu știu, uite că aia foarte important. Pentru că ți-am spus, am o întrebare din partea cuiva și exact pe chestia asta. Ce se întâmplă când dispare acea tensiune sexuală, tensiune referitoare la atracția sexuală în cuplu, din punct de vedere al energiei feminine, desigur? Da, aici putem vorbi puțin și despre polaritate. Contrariile, așa cum știm, se atrag, da? Și normal că o femeie, în momentul în care va fi din ce în ce mai feminină, va fi și mai atrăgătoare în ochii partenerului și este normal să fie așa. Și atunci normal că și relația de cuplu va beneficia de pe urma acestei noi energii. Și uite, o altă întrebare legată de asta, cum folosești feminitatea în cuplu pentru beneficiul ambelor părți? Da, să știi că sunt multe beneficii și să știi că atât partenerul poate să se simtă din ce în ce mai bine, dar mi-am adus aminte, dacă vorbim despre familii,
Să știi că acest lucru se reflectă și asupra copiilor, pentru că în spatele unui copil care zâmbește, e o mamă care zâmbe. Deci, cumva, în momentul în care femeile merg către calea aceasta de vindecare, toată lumea are de câștigat. Și sigur că și partenerul asta nostru... Deci femeia, practic, nu trebuie decât să-și mergem. Da, și îl va susține și pe el în vindecare, pentru că și bărbații, chiar dacă... Nu știu, poate sunt mai detașați un pic sau nu merg foarte mult în zona aceasta de dezvoltare personală, de vindecare a rănilor. Dacă o femeie se vindecă pe ea, el care este oglinda ei, da, nu va avea încotro și va merge și el către zona aceasta. Adică îl va susține și pe bărbat. Și sunt multe femei care s-au vindecat ele și, și partenerii lor. Au mers așa, au avut un drum foarte frumos, deși poate nu au fost la cursuri sau nu au citit foarte mult sau au citit, dar mai puțin. Da? Efectele s-au văzut și transformarea s-a văzut și în ei. Eu cred că te-am pierdut la un moment dat, dar se pare că este o... bubiță acolo, ziceam, nu știu cât mai prins, că femeia nu trebuie decât să își dea până la urmă măștile jos și să-și dea voie să fie ea însăși, pentru că atunci, pur și simplu, își revine, să zic așa, și își deschide această feminitate și creativitatea și abundența și absolut totul din viața ei. Corect? Corect, corect. Și aș vrea totuși să mai fac o precizare, pentru că eu nu vreau să fie cumva, nu știu, o confuzie și să se înțeleagă că o femeie în energie feminină va fi tot timpul veselă, va fi tot timpul disponibilă sau va avea răbdare, va fi așa blândețe și... Nu, o femeie în energie feminină poate avea și momente în care este tristă, momente în care este furioasă, momente în care trăiește tot felul de emoții negative. Și ca să fie cumva și mai explicit, vin și cu un exemplu. Să presupunem că noi suntem în energie feminină, da, ne simțim bine, suntem echilibrate și vine ceva din exterior care, nu știu, să presupunem că pierdem o ființă dragă, da, cineva care ne este drag, este normal să simțim tristețe și nu este bine ca acea tristețe să o reprimăm sau să fugim de ea. Și nici să ne ducem în partea cealaltă să o amplificăm, da? Este important să simțim acea tristețe și apoi să revenim la starea noastră de echilibru. Pentru că știi cum este, dacă vrem să ne creștem lumina, trebuie să ne cunoaștem și să ne integrăm umbrele, da? Să ne acceptăm toate acele emoții de dezamăgire, supărare, tristețe, să ne recunoaștem fricile. Până la urmă, îngerul și demonul sunt două fețe ale aceluiași întreg, da? Și noi alegem cine vrem să fim sau dacă ne creștem mai mult lumina sau nu. Exact, da, și asta cu alegerea o spun și eu de foarte multe ori, numai că pentru unele persoane este destul de greu să conceapă ideea asta că tu alegi practic absolut cum vrei să arate și viața ta. Dacă conștientizezi acest lucru. Mă auzi? Da, te aud și eu la fel te-am pierdut un pic. Probabil e o conexiune mai slabă la internet, la mine, sau e posibil? Da, din păcate se aude întrerupt așa, sper că cei de acasă ne văd bine. Spune-mi ce sfaturi ai pentru femei în general, cu ce exerciții se pot ajuta acasă? Pot recomanda așa un exercițiu foarte, foarte simplu și anume să găsească un colțișor așa liniștit în care să nu fie deranjate, să se conecteze cu ele, eventual pot să-și pună mâna aici în zona chakrei inimii, să închidă ochii, să facă câteva respirații mai profunde, 3-4, să se armonizeze așa cu ele
și să se conecteze cu inima lor, eventual pot să simtă bătăile inimii, să se conecteze cu sufletul lor și să poarte ca un dialog așa între două prietene vechi, în care se întrebe cum te simți, ce ai nevoie, dacă este vreo greutate sau vreo apăsare pe suflet. Și din acest dialog să știi că se pot naște foarte multe răspunsuri. Poate ne aducem aminte de, nu știu, de un proiect de suflet pe care l-am abandonat. Sau ne aducem aminte că să pictăm și ne-ar face plăcere. Și o altă tehnică și un alt sfat ar fi să facem cel puțin o dată pe zi un lucru care să ne bucure sufletul. Poate fi o plimbare în natură, poate fi, nu știu, să citim o carte. Putem să dansăm, da? Și dansul este iarăși un mod prin care ne putem conecta cu sufletul nostru, mai ales dacă vorbim de dansul energetic, da? Și eu am făcut și dans energetic, recomand cu mare drag. Uite, poate data viitoare mă invit și vorbim despre dansul energetic, care are foarte multe beneficii. Da. Bun, se pare că nu mai avem timp. Ne face Cătălina acolo, dansează că vrea să încheiem. Nu știu, foarte repede. Da, s-a terminat foarte repede, dar te-am auzit, toată emisiunea s-a cadat. Sper că cei de acasă ne-au auzit bine. Mulțumesc, Mihaela, încă o dată pentru ce ne-ai povestit. Foarte frumoase exercițiile. Mulțumesc. Ne mai vedem Ok. Și pentru că este prima zi de toamnă, aș vrea să urez și eu tuturor o toamnă minunată și să nu uităm că toamna favorizează schimbările, așa că îmbrățișați schimbarea. Foarte drăguț. Bun, o seară minunată vă doresc și eu, numai bine și ne vedem săptămâna viitoare, tot miercuri.